Hai! Hai! Hai, lasă! Dă-te până sus! Că așa tu ai vrut! Tu ai vrut, tati! Du, dar ce să-i spun? Lasă să-i fie frică! Că el a vrut până acum, plângea și zicea că... Așa, hai! Asta că data viitoare să învețe minte când îi spun că nu e pentru el. Hai, dă-l, serios, trage-l. Apasă pe saltea, hai! Împinge piciorul pe saltea! Așa! Așa! Ia uite ce curaj! Așa! Împinge-te singur! Împinge tare! Upi! Iată! Upi! Așa! Upi! Să-mi zbor? Da! Da, pasăre! Hai, vină încoa! Dă-i mai tare, așa, așa. Lasă să nu învețe minte pe Bibiriza, așa. Ia uite ce frumos! Ce spui tu mie, mă, că asta nu e frică, mă? El nu știe sentimentul, dar nu e... Așa. Zbor, tati? Îl scoate limba. Hai, sări, împinge-te picioarele!